Salutare și te salut la o nouă prezentare, o nouă posibilitate, o nouă oportunitate. Firma Questra dă tuturor oportunitatea de a câștiga ca investor, de data aceasta ca și investor. De aceea ia-ți timp și vom parcurge împreună câteva folii privind activitatea acestei firme. Mulțumesc de timpul care ți l-ai și hai să parcurgem împreună. După cum vezi, Questra are câțiva ani de activitate și anume din 2009 până astăzi, 2016. De aceea vom străbate câteva folii, vom vedea câteva lucruri despre această companie. A început cu 12 angajați în Madrid, în orașul Murcia, după care în 2010, la un an mai târziu, au trecut bariera de 10 milioane de euro profit. Apoi, bănci europene s-au alăturat acestei firme ca și clienți, tot felul de asigurări în construcții, leasing și telecomunicații în portofoliul său, adică al firmei Questra. După care, datorită creșterii volum al sumelor, au inițiat și o asigurare și apoi, potrivit cu legile EU, s-a putut trece la înființarea firmei chiar și în insule Virgine, deci pe lângă Spania și acolo există această companie. În 2014, de asemenea, ca și alte companii, pot să funcționeze sub formă de firmă care primește bani și de la investori, nu numai de la bănci, și în felul acesta fiecare investor să fie răsplătit cu procente, despre care vom vedea mai târziu. Apoi, în 2015, firma s-a extins și au început să lucreze inclusiv în domeniul de acțiuni. Apoi, pentru noi, ce este important, ca investori și ca parteneri la această firmă, vom vedea, este o oportunitate extraordinară, de aceea vom vedea la vreme potrivită și contul personal al meu. Am intrat în această afacere de aproximativ 2 săptămâni, de aceea nu mai aștept 6 luni, cum am așteptat cu MEP, ci efectiv cine vrea să intre în afacere să poată fi chiar de la început la firma aceasta. Cum am spus, centrala companiei este și în Spania și în British Virgin Islands, apoi succes pe piața internațională, peste 160 de angajați, reprezentanți în 40 de țări. De ce vorbesc lucrurile acestea? Pentru că în România nu există investori și compania caută și în România investori. Apoi vedem câmpul de lucru acestei firme. În imobiliare, proceduri de insolvență, ce înseamnă aceasta? O firmă care dă faliment, firma mijlocie sau mare, ei o iau, o pun pe picioare și o revând cu 10 până la 20% și chiar mai bine această firmă. Pentru firma Questra, cum vezi jos în stânga, lucră 25 de manageri, la care vom putea vedea la vremea potrivită și chiar pe pagina firmei se văd procentele care le fac săptămânal. După cum vezi, 1100 de tranzacții în ultimii 7 ani și 88% din ele profitabile. Motoul firmei, misiunea noastră este să ajutăm oamenii să fie împliniți în viață și în domeniul financiar. Chiar dacă vremuri vitregi au făcut ca ei să renunțe la toate visele și speranțele lor, spune unul dintre conducătorii acestei firme. Modelul afaceri îl prezentăm acum, pentru că nu vreau să-ți iau mult timp, de aceea nu stau, ci îl frunzăresc mai repede. Foarte important, toate exemplele de venituri și profituri care sunt redate aici în prezentare sunt estimări a ceea ce se poate câștiga și depinde de angajamentul fiecăruia personal. Succesul sau insuccesul depinde de asemenea de timpul și angajamentul personal investit în această afacere. Profiturile și veniturile nu pot fi garantate deoarece depind de tranzacții și oportunitățile firmei. Dacă cumva deții acții, cu siguranță fiecare firmă are acest motiv să spun aceste lucruri, pentru că, încă o dată, trăim într-o lume care adeseori când e sus, când e jos. De aceea mă adresez oamenilor care înțeleg toate aceste siguri. Un pic, dacă primim la folia aceasta, există oameni care schimbă
timpul lor pe bani, da? Muncitori și angajați, apoi cei care au firme mici și mijlocii și apoi pe partea cealaltă 95%, adică e vorba de venitul din această lume, este pentru oamenii care investesc și au afaceri mari. Da? Dacă vedem sus, 95% din populație are 5% din banii de pe Terra și invers, 5% din populație, adică oameni cu investiții, au 95% din câștigul de pe această planetă. Toate lucrurile sunt așa cum sunt, trebuie să le acceptăm, de aceea gândește-te dacă vei veni sau nu investori în această firmă. Oportunități. Avem o dată prin investiție, o să vedem fiecare pachet de investiție ce înseamnă aceasta, de la alb până la indigo și apoi program de afiliere. Începem cu pachete de investiții și anume cel mai mic pachet, 90 de euro și ți aduce pe lună 17,30%. Cel cu 270 de asemenea merge pe un an. Fiecare pachet de aici merge pe un an. Pachetul alb, cum am spus, 4% săptămânal, profit lunar 16 euro, profit anual 187, deci practic dublezi suma într-un an. Apoi pachetul galben, același lucru, da? Investiția de 280 care se aduce, 270 care se aduce 590, deci cu cât este mai mare pachetul, cu atât și profitul este mai mare. Pachetul verde, investiția este de 810 euro și ți aduce înapoi 1934 într-un an. Bineînțeles, tu poți, atunci când ai banii, cum spun, fiecare săptămână firma pune banul pe contul tău, tu poți să-l reinvestești sau săptămânal să-l scoți afară, tu hotărăști. Pachetul albastru deja aduce 5% săptămânale, investiție de 2430, la sfârșitul anului firma ți-a dat 6299, apoi cel roșu 7290, vorbim de 5,2% și un câștig anual de 19.683, de pachetul negru, care este cu 28.870 și ți aduce mai mult de 3 ori, 6%, 68.234. Pachetul indigo nu-l mai prezint, este vorba de un pachet de peste 60.000 de euro. În caz că ți-ai cumpărat aceste două pachete, ai un venit pasiv lunar de circa 2165. Am un calculator, pe un alt video voi prezenta calculele. Dacă depinzi de două pachete și le-ai cumpărat și un pachet albastru, deja vorbim de un 3805 pe lună. Cât își vor permite aceasta? Știm că există oameni care au bani, știm că sunt oameni care încep cu mai puțin, dar și unul și altul primesc procentele în funcție de pachetele cumpărate. Dacă trecem la carieră și comisioane, aici vorbim despre un lucru iar fantastic. Orice începător începe în level 1 și la recomandarea acestei afaceri firma îți dă 5%. Da? Și așa mai departe, până ajungi în treapta nouă, ceea ce este un pic de lucru, deci și la această firmă trebuiește un pic lucrat. Deci nu există nicio firmă să-ți dea bani pe gratis. Dacă spune ceva acest lucru, vreau să spun că este o minciună. Și acum lucruri clare. Cum ajungi agent broz, cum ajungi agent de argint, de aur și mai departe, trecând de la sumele de investiție, fie că investești tu această sumă, fie că total sumei pe care partenerii tăi sub tine însumează 3.000 de euro, de exemplu, cu 3.000 de euro ajungi la agent de bronz, la 25.000 de euro ajungi agent de argint și așa mai departe. Aceasta este cariera, aceasta este sumele pe care firma o plătesc după aia și sub formă de bonus, pe lângă procentele care ți le dau ei. De fiecare dată când treci într-o altă carieră, într-o altă etapă, firma te răsplătește și cu un bonus fix. Acestea sunt imagini de pe teren, din Antalya, în Turcia, s-au strâns, au avut întâlnire. Pe această planșă este prezentat că firma scoate pe piață chiar și cardul personal la vremea potrivită și la
următoarea prezentare voi arăta cum îți verifici contul, cum îți încarci banii, cu ce firmă este bine să lucrezi. Toate lucrurile acestea le voi prezenta apoi pe un următor video unde voi vorbi lucrurile practice, așa cum îmi place mie, dar foarte important să avem o bază ca să știm despre ce vorbim. Da? Deci firma Questra în Antalya, firma crește, firme serioase întotdeauna au crescut. Da? Și sistemul firmei, și te miri de ce îți dau atâtea procente, este că au hotărât să împartă capitalul firmei cu investitorii extri, de altfel aș putea spune un mic acționar. Da? În funcție de cât pui pentru firmă deoparte, în așa formă primești banul tău săptămânal. Da? Câteva impresii de pe teren. Cum am spus, nu vreau să te țin prea mult. În câteva cuvinte, cam asta au fost. 10 minute, 12 minute. Mulțumesc că ți-ai luat timp ca să vezi această nouă oportunitate și m-aș bucura să te pot saluta în echipa mea. În România suntem, de asemenea, ca și cum am spus despre My Advertising Pace, am fost primii și suntem primii și de asemenea cu firma Questra. Nu există România și cu siguranță că se va auzi și se va ști de ea și în România. Eu voi face o pagină și pe Facebook de data aceasta. Am un calculator cu care putem calcula câștigurile și mai multe lucruri pe următoarele videouri. Te salut, mulțumesc de timpul că ți l-ai luat și îți doresc succes în toate lucrurile. O zi bună!